Salutare, bine am găsit la unul și să vă arăt cum să vă descărcați Minecraft. Intrați pe Google și scrieți Happy Mode. Uite, așa. Apăsați pe asta și apăsați aici. Eu l-am descărcat, nu am descărcat data. După aia, uite așa să arate. Când să instaleze, să vă apară ceva și scrieți aici. Dacă nu vă apare cole, uite. Dacă nu vă apare cole, apăsați cole jocuri ca să vă dai din prima. Scrieți Minecraft. Apăsați și apăsați descarcă. Eu l-am descărcat. Uitați, e fix în Minecraft tot original. Tot ce trebuie și nu trebuie. Și cam atâta. Dacă v-a plăcut, rupeți butonul de like. What? Ce tare! Și abonați-vă. Dați mare subscribe. Tare. Și cam atât.